Dacă doriți să faceți mici pe piatră, pentru că ați uitat grătarul acasă, rămâneți cu mine și imediat o să vă arăt cum îi preparați ca să vă iasă niște mici foarte gustoși. Eu azi am uitat grătarul acasă și trebuia să mă descurc cumva. Așa că haideți să vedem cum o să iasă acești mici. E așa ușor. Vă salut și bine ne regăsim la încă un clip video. Astăzi am ieșit cu cortul, am prins o vreme destul de frumoasă, un pic în Oradea e ok și avem o problemă. Am uitat grătarul acasă. Vreau să vă prezint mici, făcuți într-un cadru diferit și foarte frumos, dar pentru că am uitat grătarul acasă, vreau să vă prezint mici făcuți pe piatră. Am căutat o piatră, avem o grâlă lângă noi și nu puteam să stăm nemâncați. Deci am improvizat o piatră de gătit și sunt sigur că o să facem niște mici extraordinar de gustoși. Haideți să vă arăt cum îi prepar, că nu se știe niciodată când și dumneavoastră uitați grătarul acasă și nu aveți nici măcar o piatră la dumneavoastră. Așa că metoda aceasta o să vă folosească foarte bine și o să vă prindă extraordinar atunci când nu aveți pe ce să gătiți. Am ars piatra prima dată și după ce am ars piatra, am spart-o în două. Ea s-a spart singură, de fapt, și partea din interior, care a fost cea mai curată, o folosesc să gătesc pe ea. Am spălat-o un pic și acum o dau cu șuncă. Slănină, așa cum au spus foarte mulți. Slănină, slănină, șuncă. E așa. Să zic mulți că eu îi spun șuncă și de fapt ea în dicționar oricum e slănină. Da, asta ce zice? Ia vezi, ce zice asta? Mamă, dăm până atât cât de cadre are pe ea. Cred că e perfect să punem mici. Este încinsă 5 secunde. Cred că e cel mai perfect jar pe care l-am avut vreodată. Și acum să punem micii pe grătarul nostru din piatră. Nu. Nu ne grăbim, este foarte cald lângă foc, mi-e cald de nu mai pot, sincer să fiu, dar cred că o să iasă acești mici senzațional. Îi facem ca la grătar, îi întoarcem, eu îi întorc pe 4 părți, că vreau să fiu foarte atent la ei. Nu am
piatra încălzită foarte uniform, dar piatra ne ajută să păstreze foarte bine căldura. Atunci când nu mai am jar sub piatră, ea se încinge foarte bine și o să-mi păstreze temperatura. Așa că pe piatră gătim, cred că, mult mai simplu decât am gătit la grătar, când jarul se stinge uneori destul de rapid sub mic. Sau se aprinde foarte tare din cauza grăsimii. Așa că grăsimea ne ajută acum să gătim micii și sunt niște mici făcuți pe plită, practic. Fiind foarte cald, ne răcorim cu ceva și ne bucurăm de natură. Avem un râu lângă noi. Ce vă doriți mai mult de atât? Este perfect. Gătim micii așa pe piatră. Cei care nu știți sau nu cunoașteți cum să gătiți niște mici suculenți sau gemoși, o să vă ajute foarte mult metoda aceasta, pentru că toată grăsimea ne rămâne pe piatră și este aproape imposibil să lipim orice fel de carne de piatră. Așa că încercați metoda aceasta atunci când mergeți undeva la iarbă verde. Dacă nu știți cum să faceți să nu se lipească ceva, folosiți piatra. Este imposibil și o să vă creadă toată lumea că sunteți niște bucătari cu experiență foarte mare. Dar ne ajută foarte mult această piatră. Să știți că micii se fac un pic mai greu. Și din punctul meu de vedere, sau un sfat pentru dumneavoastră, este să-i întoarceți de mai multe ori. Când fac acasă la grătar, întorc micii de 3-4 părți. Dar acum îi întorc de mai multe ori și am grijă să nu se ardă pe nicio parte. Vreau să-mi iasă pufoși și foarte zemoși. Mie așa îmi plac și v-am spus, îi încercăm la fel. Când credem că sunt aproape gata, îi luăm și îi aruncăm jos de la o înălțime foarte, foarte mică. Așa cum am spus într-un clip anterior, ei trebuie să danseze. Data aceasta o să danseze la munte micul nostru și cred că e foarte bucuros azi. Un lucru de care trebuie neapărat să țineți cont atunci când veniți la munte, de fapt, este să aveți foarte, foarte mare grijă la urși. În ultima perioadă au fost foarte multe incidente, să zic așa, destul de grave, în care oameni au fost omorâți de urși. Și uneori este din cauza turiștilor, pentru că nu și au metode de prevenție, să zic așa, la ei. Uneori din cauza autorităților, pentru că nu fac nimic să oprească înmulțirea urșilor. În fiecare an, până acum câțiva ani de zile, ei erau ținuți sub control, dar în ultimii ani nu prea au mai fost ținuți și am avut și eu câteva probleme cu ei, mai ales cei care mă cunosc de la Muntele Roșu, unde am o mică afacere în care prepar clătite și vând cele mai gustoase clătite de pe zonă. Nu spun eu, spun clienții mei. Și acum ceva timp, rulota pe care o dețin a fost atacată pur și simplu de un urs și a fost distrusă. Știu că mulți veți spune că noi am venit peste urși și le-am invadat teritoriul. Dar, acum întreb și eu, ce viață e mai importantă? Viața unui urs sau viața unor oameni, turiști, cum vreți dumneavoastră le spuneți, care vor să plimbe și nu vor să plimbe chiar pe vârful muntelui unde nu este nimic. Sunt trasee turistice, trasee foarte aglomerate, dar în ultimii ani destul de periculoase. Acum fiecare are părerea lui, nu vreau să intru în polemici, nu vreau să susțin foarte tare o părere sau altă părere, dar trebuie să tragem un semnal de alarmă pentru că oamenii își pierd viața. Așa că fiți foarte atenți
Eu, de exemplu, am la mine petarde pentru urși, special pentru așa ceva. Și am luat petarde pentru că nu am mai găsit spray de urs. Așa că fiți cu băgare de seamă, aveți mare grijă și încercați să nu lăsați gunoaie și alte lucruri în urma dumneavoastră, pentru că e păcat să distrugem această natură de care ne bucurăm de fiecare dată și care ne umple sufletul cu energie și bucurie. Haideți să ne întoarcem la micii noștri să vedem dacă sunt gata. Dacă vă place ce fac și dacă credeți că vă ajută cu orice, chiar și cu o idee sau un imbold de a ieși la pădure, abonați-vă la canal, apăsați butonul de like și clopoțelul pentru a fi notificați de fiecare dată atunci când postez un clip. Eu mai am un pic și sunt gata cu micii. O să filmez și în continuare toată seara și toată noaptea cât stăm trezi, dar nu știu sigur cât de bine se va vedea. Și eu vreau să-mi iau rămas bun de la dumneavoastră, să vă urez o seară frumoasă sau o zi cât se poate de productivă și să ne vedem la următorul clip și sper că v-am convins să vă abonați la canalul meu, pentru că vom posta din ce în ce mai des și mai multe clipuri din natură. În continuare o să vă las cadre cu toată seara pe care o voi petrece la cort, în mijlocul naturii, gătind mici și mai târziu vom face și pui. Îmi iau rămas bun de la dumneavoastră și sper ca următoarea parte a clipului să se vadă, pentru că nu știu cât de mult mă ajută camera. Așa că vedem ce o să iasă și sper să vă bucurați de acest clip diferit și relaxant, mai ales pentru mine. Sper să vă ajute și pe dumneavoastră sau să vă dea o mică idee și un mic imbold să ieșiți în natură și să vă relaxați și să vă încărcați bateriile cu energie. La revedere! Deci aproape că sunt gata. Sunt sigur gata. Ia și fără așa. Hai să dăm piatra încoace. Nu, așa că Nu.